Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-un interviu pe care nimeni nu l-a prevăzut, Slatircoglu a dezvăluit o latură a sufletului ei care fusese bine protejată de lumina reflectoarelor presei, gelozia. Fiecare zi în care aveam o scenă cu ea mă făcea să mă simt nervoasă, a mărturisit ea fără menajamente, făcând aluzie la actrița cu care Halil Ibrahim a împărtășit zile lungi de filmări. A fost o declarație care nu numai că a indicat relația romantică trecută dintre cei doi, ci și o luptă internă de nesiguranță și emoții conflictuale pe care Slatircoglu o ținuse sub tăcere prea mult timp. Aceste cuvinte au devenit rapid dinamită pură pentru tabloide. În câteva ore, presa a reconstituit triunghiul emoțional care rămăsese latent de la separarea dintre Halil Ibrahim și Slatircoglu. Jurnaliștii au scos de la praf scene, interviuri și fotografii vechi de pe platourile de filmare în căutare de indicii. Actrița, mereu profesionistă și discretă, și-a rupt tăcerea emitând o declarație fermă, defensivă. Ea a afirmat că nu a existat niciodată altceva decât respect și camaraderie, respingând orice implicare dincolo de chestiunile profesionale. Dar efectul de domino începuse deja. Rețelele de socializare s-au polarizat între cei care au înțeles durerea retrospectivă a lui Slatircoglu și cei care au considerat nepotrivită revederea unei povești închise. Fanii au început să reînvie vechile teorii, alimentând cu noi nuanțe zvonurile despre tensiunile de pe platourile de filmare care, până acum, păreau simple speculații. Spectrul geloziei, atât de adesea ignorat, a ocupat acum centrul atenției. Cei care o cunosc pe Slatircoglu dincolo de ecran spun că a fost întotdeauna sensibilă și s-a forțat prea mult. În acest context, aș vedea partenera de actorie împărtășind scene intense cu o altă femeie ar fi putut fi un declanșator constant de disconfort. Nu era doar scena, ci conexiunea pe care o simțea sau poate de care se temea. Cuvintele ei, departe de a fi o acuzație, sunau ca o mărturisire târzie, ca o rană care încă durea la atingere. Halil Ibrahim, în trecut, făcuse aluzie la aceste probleme în termeni pe care mulți îi considerau reci. A fost o fragilitate emoțională, a spus el, referindu-se la neînțelegerile care le-au umbrit relația. Astăzi, acea expresie rezonează cu un ecou diferit. A fost într-adevăr fragilitate sau pur și simplu onestitate emoțională? Nu este un semn de curaj să recunoști gelozia în loc să te prefaci că ai putere. Presa tabloidă s-a grăbit să eticheteze această situație drept revenirea triunghiului, chiar dacă niciuna dintre părți nu a vorbit despre dragoste, ci mai degrabă despre răni. Curios este că, după tot acest timp, aceste emoții rămân vii în memoria colectivă a fanilor. Ca și cum acea dragoste televizată ar fi lăsat o amprentă care nu poate fi ștearsă, nici măcar odată cu trecerea timpului. Scenele care odinioară captivau publicul sunt acum văzute într-o lumină mai dură și mai realistă. Unii adepți ai lui Halil Ibrahim au interpretat cuvintele lui Slatircoglu ca pe o încercare de a atrage atenția. Au existat însă și cei care, cu mai multă empatie, i-au aplaudat sinceritatea. A recunoaște gelozia este omenește. A face acest lucru public este curajos, a comentat un utilizator de socializare. Și a avut dreptate. Majoritatea vedetelor evită să vorbească despre nesiguranțele lor, de teama de a fi judecate. Slatircoglu, pe de altă parte, a decis să se dezvăluie. Cel mai paradoxal lucru este că, prin această mărturisire, Slatircoglu a reușit să se reconecteze cu un segment al publicului său care poate nu se mai aștepta să o vadă atât de vulnerabilă. De data aceasta, nu actrița sau vedeta au vorbit, ci femeia. O femeie care a iubit, care s-a îndoit, care s-a temut să piardă. O femeie ca atâtea altele care au experimentat gelozia și au putut să o exprime doar în singurătate. Cealaltă actriță implicată,
la rândul ei, a încercat să rezolve problema elegant. Declarația ei a căutat să-și protejeze imaginea fără a alimenta focul. Dar, într-o industrie în care fiecare cuvânt este disecat, încercarea ei de neutralitate a fost interpretată de unica indiferență. Nu am simțit niciodată acea tensiune, a spus ea, într-o propoziție care a sunat mai revelatoare decât intenționa. Pentru că, uneori, problema nu este ceea ce se întâmplă, ci ceea ce îți imaginezi. Povestea acestui triunghi, deși emoționantă și profund umană, are și o tentă simbolică. Reprezintă ceea ce se întâmplă atunci când emoțiile se amestecă cu ficțiunea. Când personajele se îmbrățișează în fața camerelor de filmat, dar în spatele lor, inimile bat de incertitudine. Acesta este prețul amestecării iubirii, geloziei, nesiguranței și actoriei în aceeași rețetă. Dezbaterea a devenit și mai complexă atunci când experții în psihologia mass media au fost invitați să-și dea cu părerea. Unii au susținut că gelozia este mai frecventă în mediile creative și competitive, cum ar fi industria audiovizuală. Linia dintre personaj și personalitate este foarte subțire în aceste cazuri, a spus unul dintre ei. Și poate că aici se află cheia acestui episod. În eșecul de a separa rolul de sentiment. În interviurile anterioare, Slatircoglu evitase aceste tipuri de întrebări cu răspunsuri diplomatice. Prin urmare, această mărturisire a marcat un punct de cotitură. Nu era vorba doar despre Halil Ibrahim sau despre partenerul său de scenă, ci despre nevoia lui Slatircoglu de a se împăca cu trecutul ei, fără resentimente, dar și fără alte tăceri stânjenitoare. A fost o modalitate de a pune cuvinte la ceea ce anterior fuseseră doar gesturi ascunse în spatele privirilor evitate. Deși Halil Ibrahim nu a mai vorbit, numele său este pe buzele tuturor. Mulți speră la o reacție, o apărare sau cel puțin o reflecție. Dar poate că tăcerea lui este și o declarație. La urma urmei, fiecare gestionează trecutul cât de bine poate. Și în timp ce Slatircoglu a optat pentru catarsis public, Halil Ibrahim pare să se agațe de o tăcere prudentă. Portalurile digitale s-au grăbit să recupereze imagini din trecut, acelea în care cei trei s-au întâlnit la ceremonii de premiere, la petreceri de final de filmare sau la conferințe de presă. Fiecare gest este analizat cu o lupă. O privire în plus, un zâmbet forțat, o distanță fizică. Totul servește drept punct de plecare pentru o poveste care, deși acum s-a încheiat, dăinuie în imaginarul colectiv. Cea mai virală scenă din toată această agitație a fost o fotografie veche în care Slatircoglu îl privește din fundal pe Halil Ibrahim râzând alături de colegul său de platou. Pe fața ei, se spune, se putea deja ghici ce avea să mărturisească în cuvinte ani mai târziu. În acea imagine, mii de oameni au crezut că văd un țipăt tăcut, un avertisment emoțional pe care nimeni nu l-a auzit la momentul respectiv. Adevărul este că această poveste nu are nevoie de o concluzie. Pentru că importantul lucru a fost deja spus. Gelozia există chiar și printre oamenii pe care îi iubim. Și asta nu ne face slabi, nici mai puțin valoroși. Și Slatircoglu, prin declarația sa, ne-a amintit că în spatele fiecărei actrițe există o femeie care trebuie, de asemenea, să fie înțeleasă. Pascali.